Salutare, dragi prieteni, aici Florin de la Oara Autonavi. Revin cu proiectul realizat astăzi pe un Dacia Duster 2018, este mașina, la care s-a instalat un sistem cu integrare perfectă de 10 inci în bordul mașinii. După cum se vede, s-a extras aparatul vechi și fără absolut nicio diferență, cu o integrare perfectă în bordul mașinii. Totul este stabil, totul fără nicio zorzoană, fără absolut nimic, totul este perfect integrat în bordul mașinii. Mașina, trebuie să precizez că a venit cu acest Medianav, Medianavul de fabrică cu care sunteți bine familiarizați cu toții. Un sistem decent pe care s-a plătit o sumă de bani. Clientul i-a părut rău după ce a văzut acest aparat cu integrare perfectă în bordul mașinii, după cum puteți vedea. Ce pot să vă mai spun este faptul că mașina a venit cu sistem de camere 360 de fabrică și acestea au fost preluate fără absolut nicio problemă, inclusiv să comută camerele, comutăm față, comutăm dreapta, comutăm stânga, comutăm înapoi spate, liniile de ghidaj active, după cum se vede, pentru camera de mașalier, inclusiv totul este perfect, absolut totul este funcțional, fără absolut nicio problemă. Bun, ce pot să vă mai spun este faptul că este un sistem 4x64, un octa-core foarte puternic de ultimă generație, unde s-a instalat un slot de cartelă SIM 4G, unde clientul poate să-și instaleze un slot de cartelă, o cartelă de la Vodafone, Telecom, Digi, Orange și tot ce mai există. Aparatul devine independent pe partea de internet, plus două sloturi de USB unde poate să-și pună muzică, filme, videoclipuri de pe un stick de muzică, absolut tot ce-și dorește. Inclusiv ușile s-au preluat, ușa închisă, ușa deschisă, am deschis ușa de la șofer, am deschis ușa de la pasager și acestea s-au preluat fără absolut nicio problemă. De asemenea, pot să zic că a preluat inclusiv calculatorul mașinii, Car Driver Info. Un consum de 1,5, range-ul 29 de kilometri, nu prea mai are motorină, average speed-ul și absolut totul este absolut perfect funcțional, inclusiv satelitul de comenzi volan s-a preluat și acesta, după cum se vede, mai tare, mai încet, fără absolut nicio problemă. Acest sistem, țin să precizez că mai vine cu funcția de AIGO, un AIGO preinstalat 2020, harta, 2022, harta României, harta Europei, unde s-a instalat, s-a preluat antena de GPS de fabrică, direct ne-a luat locația fără absolut nicio ezitare, la nivel de stradă și număr, cu toate reclamele, tot ne spune benzinărie, ne spune reprezentanță mașină, ne spune Lidl, Lukoil, toate benzinăriele, absolut tot, limba română, este totul perfect funcțional. De asemenea, vine cu sistemul de magazin Play, din Magazin Play se pot instala orice fel de aplicații ne dorim. Waze, YouTube, Google Maps, Netflix, Spotify, absolut toate funcțiile, Digi Mobil, Digi Online, toate funcțiile sunt perfect preluate. De asemenea, vine cu funcția de radio, un radio foarte inteligent, un radio care știe într-adevăr să recepționeze radio cu RDS, totul este perfect funcțional. De asemenea, vine cu un procesor de sunet DSP cu foarte multe reglaje pentru sunet, calitatea sunetului, bineînțeles, s-a îmbunătățit. Bun, acesta am fost eu, Florin de la Oara Autonavi. În cazul în care ți-a plăcut proiectul meu, 0751959226 este numărul meu de telefon la care mă puteți găsi, oaraautonavi.ro, oaraautonavi pe Google, pe YouTube, pe Facebook, pe TikTok, peste tot mă găsiți, luați legătura cu mine în cazul în care doriți să facem proiectul ăsta sau orice alt proiect. Ciao, ciao!